Salutare toată lumea, eu sunt Robert și bine v-am găsit la un nou episod la Test Leader. Hai să vedem ce face și episodul de azi. În acest episod foarte frumos, am decis să fac pe calculator. Nu știu dacă o să meargă bine sau o să meargă lămurit, dar acum rămâne de văzut. Avem mai skin-ul cu neon și încă un skin ca un fel de șarpe cu doi ochi, care e Limax, care pare în Slither un mic Limax. Oh, luminițe, băi, ce-mi plac luminițele. Luminițe, îmi place. Luminițe. Na, că m-am epuizat, numai 16 puncte, mai. Sper că se vede cât de decent, nu știu exact. Poate dacă îți alt calculator o să se vadă mai altfel și... Da, nu știu. Dar acum contează doar dacă merge bine. N-am mai stat să mi-l instalez, l-am căutat pe Google, l-am găsit și Dumnezeu cu mila. Hai să vedem cât ajungem la... De data aceasta, nu știu cât de mari ajungem, dar acum rămâne de văzut. De văzut. Îi vară, băi, să-i vară. Merge destul de greu, dar mă rog, nu mă pot plânge că merge extrem de greu. Merge destul de, între rău și bine există tot un bine, deci nu trebuie să vă așteptați că în episoadele astea de Slither o să meargă prea bine, că nu o să meargă, dar deocamdată nu știu. Și poate o să mai fac și un episod mâine, probabil, nu știu. Da, am fost la biserică, că era nu știu ce sărbătoare, nu mai știu exact. Luminițe. Merge foarte greu, că speed-ul mergea foarte bine dacă aveam un calculator și mergea la cuit. Ar vrea să am un calculator un pic mai micuț, fiindcă nu trebuie foarte mare. Să văd, arde destul de tare. Dar nu e o problemă și hai să luăm punctișoare. Nu știu cât și la ce scor ajungeți, nu uitați să lăsați la ce scor ați ajuns voi. Nu uitați să lăsați scorul în comentarii. O să mă interesez de Bandicam, nu știu deocamdată dacă o să găsesc Bandicam, dar nu știu, o să mă interesez. Și poate că o să fac cu Bandicam pe viitor și o să nu trebuie să mai tot fac cu telefon. Da, nu știu, acum, sper să se încarce, că nu vreau să aștept. Așteptăm! Aparent o trebuie să dau restart la pagină. Dar nu e o problemă, dar eu încerc să văd cât de cât. Sper că se vede ca lumea. Sincer, parcă e mai distractiv când ești pe calculator, nu știu. Dar nu-i problemă. Cred că așteptam o oră doar să se încarce ăla. Mă enervează că se mișcă cu lag. Am făcut 3 minute, deocamdată nu știu cât de lung o să fie episodul, dar... Holy shit! Țărăcă! Repair. Nu știu de ce stă mult să se încarce, dar mă rog. Am murit, mănâncă PewDiePie punctele. Da. Când mori, aproape că ești nevoit să dai direct. Așteptați. Bag reclame, fraților, enervant. Frățicilor, nu se mai încărca și am dat iară restart la pagină. Mă enervează la culme. Aparent au trebuit să dau iară restart la pagină. Vă dați seama cât e de enervant. Da, cred și eu că e enervant. Da, acum mă rog, las. Mai contează. Sper să
ciocapicule. Aparent, dacă mor de multe ori, nu se mai încarcă. Am văzut că developerii au zis, le-am scris acolo că, bă, nu merge, nu știu ce, în engleză sau în română, nu știu ce am mai scris. Dar mi-au zis că jocul, dacă nu e pe browser, normal că nu se încarcă, numai că au băgat o variantă pe Google Chrome să nu zică că nu. Dar nu văd, deci ai băgat o variantă și se încarcă peste o oră. Exact atâta cred că trebuia să aștept ca să se încarce, chiar mai puțin. Eu filmez cu telefonul, e foarte deranjant. Dar acum ce Dumnezeu să fac? O să mă interesez, cum am zis, de Bandicam, dar nu știu deocamdată. Credeți-mă că am dat restart la pagină și e destul de nașpa. Cred că aici încheiem episodul, dar mai fac câteva minute, nu știu exact cât. Poate iar trebuie să mai dau restart la pagină și mor dacă mai dau restart la pagină. Da. Chestia este să nu se lăguie prea tare, că dacă se lăguie, da. Și cam atât, frățicilor, cu acest episod de Slither.